Bună, bine te-am găsit, Daniela Simulescu aici. Iată că a venit momentul să discutăm despre luna septembrie, care aduce două momente importante. Venus își oprește retrogradarea pe 4 septembrie, iar Mercur face același lucru pe data de 15 septembrie. Deci primele două săptămâni am putea spune că sunt zăpăcite, dar și următoarele două săptămâni din lună, dar sunt mai începem să prindem așa un pic de claritate din a doua parte a lunii. Hai să ne uităm acum la fiecare dintre noi. Te invit să te uiți și la zodie și la ascendent, să faci un mixaj între cele două și să mă apezi de fiecare dată pe ceea ce se întâmplă în viața ta. Bun. Începem cu Săgetătorul sau cei cu ascendentul în Săgetător. Primul lucru despre care trebuie să discutăm este că guvernatorul tău își începe retrogradarea pe data de 4 septembrie. Ce înseamnă astea? Ajustări multe și mărunte, pentru că Jupiter va fi în casa 6. Și ce se poate întâmpla când Jupiter retrogradează în casa 6? Multă muncă și degeaba, multe ajustări, dar și ajustări la ajustări. După care, tot felul de situații legate de animalele pe care le ai, tare zăpăcită perioadă, se îmbolnăvesc animalele, duci la doctor, uiți că și tu ești bolnav și că trebuie să faci tu niște analize, să te duci la o consultație. După care, ai tendința de a lua mai multe proiecte decât este cazul. Ai tendința de a intra în, cum să spun, în situații din acestea unde te lipești de tot ce este obsesiv-compulsiv. Trebuie să ai foarte mare grijă. L-a mâncat compulsiv, l-a făcut curățenie exagerat, înțelegi la ce mă refer. Deși cuvântul cheia lunii este ajustare, reajustare de fapt. Și este destul de obositor din punctul meu de vedere pentru tine. Nu-ți va conveni și te cred, este absolut normal. Doar că uite, nu e de ajuns să fii optimist, nu e de ajuns să fii încrezător, nu e de ajuns să fii credincios. Câteodată trebuie să te mai ocupi și de lucrurile astea lumești, de treburile gospodărești, de chestiunile astea de zi cu zi, da? Bun. Și totuși insist și pe sănătate. Insist să conteze mai mult sănătatea ta decât a celorlalți, pentru că tu s-ar putea să te duci să te autodiagnostichezi și de fapt să fie cu totul și totul altceva. Evită să faci tu pe profesorul în medicină în luna septembrie, pentru că nu îți priește deloc. Mercur își oprește retrogradarea, iată, în casa 10, ceea ce înseamnă că promisiunile șefilor abia acum se vor concretiza. Sau tu acum ai mai multă, cum să spun, gândești mai bine ce se întâmplă în jurul tău sau îți dai seama de următorii pași pe care să-i faci în carieră, astfel încât să-ți fie bine, să-ți atragi foarte multe avantaje și beneficii. În rest, gândește-te că luna nouă, iată, de pe data de 15 septembrie, și Mercur își oprește retrogradarea, chiar te poate ajuta să cauți un nou loc de muncă, să începi să-ți depui CV-urile, să începi să mergi, nu știu, la interviuri, să începi să întrebi în stânga-dreapta, vorbesc cu persoana respectivă, poți să-mi depui un CV, poți să mă ajuți, poți să faci un lucru din acesta. După care, să știți că educația este destul de testată. Tot ce înseamnă studiu, curs, facultate, examen, test, Venus își oprește retrogradarea acolo, dar nu o să vă fie ușor, pentru că face careu cu Jupiter, guvernatorul vostru. Deci după reajustările pe care le aveați, de care vă spuneam la început, mai apar și altele. E o oboseală, aș putea spune că este o oboseală cronică în viața voastră în septembrie. Știți, un burnout din acela, dar hai să nu ne ducem la burnout, că burnout-ul e o chestie serioasă, să nu ne jucăm cuvintele astea, dar cred că înțelegeți la ce mă refer. Efectiv, sunteți tracasați, munciți, trebuie să vă ocupați de multe și nu găsiți timp și pentru voi. Trecem acum, iată, la Capricorn sau cei cu ascendentul în Capricorn. Să o luăm cu începutul. Saturn, guvernatorul vostru, este în continuare retrograd, dar nu vă creează probleme, pentru că e într-un semn care vă priește. Da? Pe urmă, Venus își oprește retrogradarea în casa 8-a, ceea ce înseamnă că tot ce ține de chestiuni financiare, da, se rezolvă. Că e vorba că voiați un credit, că voiați o finanțare sau că voiați să dați bani cu împrumut. Că e vorba, iată, de un partaj, acum începeți să vedeți mai clar ce se întâmplă în viața voastră. Că e vorba, nu știu, de o împărțire a bunurilor, știți? Așa este cu Venus. Cât a fost retrogradă în casa 8-a, ne-a stat capul la prostii, așa se întâmplă. Și bineînțeles ne-a stat capul la a-l manipula pe celălalt să obține mai mult. Dar acum începem să ne dăm seama, stai mai puțin, că nu fac decât să mă chinui. Hai să ajung la o înțelegere astfel încât să fie bine și pentru mine și pentru celălalt. Și sunt ferm convinsă că se va întâmpla asta. După care, nu uitați un lucru. Marte este în casa 10-a la voi. Ce înseamnă asta? Sunteți foarte ambițioși. Vă băgați în tot felul de situații. S-ar putea să fiți agresivi. Deși știți cum se zice la manual, arhetipul Capricornului este unul serios, foarte sobru, foarte taciturn, așa o fi, dar uite ce să facem în septembrie cu Marte în casa 10, unde e ceartă, hopa-ți-opa și voi. Unde e conflict,
sunteți, uitați așa, aveți nevoie de să interacționați cu, cum să vă spun, cu autoritatea. Nu știu cum, dar vă căutați părinții, în șefi, în oamenii din instituții. În momentul în care vi se zice nu se poate, atât vă trebuie, că imediat vreți să demonstrați așa precum un copil. A, nu mă lași, las că ți arăt eu ție. O să-ți arăt eu, o să-ți demonstrez. Asta este o tendință bună din punctul meu de vedere, pentru că vă mai scoate puțin, să zicem așa, dintr-o letargie și vă face să vă doriți mai multe. Dar atenție, atenție să nu dați pe din afară, că există această posibilitate ca dintr-o dată oamenii din jurul vostru, știindu-vă liniștiți, calm, echilibrați, într-o dată să zică, dar ce s-a întâmplat cu tine? Evitați certurile cu părinții, evitați certurile cu orice persoană din instituții. După care să nu uităm de Jupiter în casa 5, care retrogradează și care este foarte bun pentru iubire. Poate unii dintre voi vă doriți copii, poate unii dintre voi vă mai doriți un copil, sau poate pur și simplu decideți să aveți așa un început de toamnă foarte romantic și pe placul amândurora, sau de ce nu deveniți foarte cuceritori, decât să vă certați cu cei de la serviciu, să fiți acolo războinici, dintr-o dată deveniți Casanova, sau poate doamnelor și domnișoare, deveniți foarte cuceritoare și voi și foarte seducătoare. Dacă ar fi să mă gândesc așa la toată luna, mai bine să vă ocupați de partea romantică, de seducție, de iubire, de creativitate, de bucurie, că celelalte se vor întâmpla ele de la sine. Deci la vărsător sau cei cu ascendentul în vărsător, să respirăm. Apoi Venus își oprește retrogradarea, iată, în casa a șaptea. Și sunt foarte curioasă ce s-a întâmplat în relațiile voastre, să zicem, din iunie încoace. Venus a intrat, dacă țineți minte, pe 5 iunie în Leu și a început retrogradarea pe 23 iulie și a făcut nenumărate aspecte. Le va relua până în octombrie, dar stați așa 2-3 secunde și meditați. Ce s-a întâmplat în iunie, ce s-a întâmplat în iulie, ce s-a întâmplat în august, cum a fost viața mea, ce mi-a cerut partenerul, ce tip de partener mi-am dorit, sau mi-am dat seama că nu e despre ceilalți, că e vorba de mine, mi-am dat seama că eu tot caut ceva, dar găsesc cu totul și totul altceva. Deci, pe plan relațional, gândiți-vă cum a trebuit să vă schimbați atitudinea, comportamentul sau ce schimbări au fost. Sau dacă a fost o idilă, ce ați învățat din cadrul acelei idile. Sau dacă ați ajuns la conștientizarea că nu mai vreți să ieșiți la întâlniri și să stați doar pe bază de atracție. Vă mai doriți și altceva, vă doriți afecțiune, timp. Cam asta și-a dorit Venus retrogradă în această vară. Să vă arate că relațiile sunt o proiecție a voastră și că dacă voi nu cereți mai mult de la voi sau nu vă valorificați, nici relațiile nu vă vor valorifica, vă vor ține într-o ciorbă din aceea reîncălzită. Și poate că s-au și întors oamenii în viața voastră și a zis, s-au întors poate fix sau cu mintea, să ziceți că ați avut tot felul de amintiri. Și v-ați zis voi, în sfârșit, v-ați dat seama de cum sunt oamenii cu adevărat și de ce ați stat voi în situațiile acelea care poate pe alocuri au fost și toxice. E bine, Venus să-și oprește retrogradarea, ceea ce înseamnă că dacă vreți să luați o decizie pe plan relațional, e momentul. Da? Adică dacă vreți să vă căsătoriți, dacă vreți să vă mutați, dacă decideți să începeți o relație cu cineva, sunt mult mai prielnice stelele pentru voi după 4 septembrie. După care, trebuie discutat și de altceva. De faptul că, iată, Mercur își oprește retrogradarea în casa a 8-a, să nu uităm. Vom avea și o lună nouă acolo, este și soarele o perioadă. Vreau să aveți grijă la consumul de energie, la consumul de resurse. Cât de mult vă implicați în absolut orice. Mai aș putea spune în chestiunile ce țin și de bani, adică de serviciu, de tranzacții, de toată zona aceasta. Da? Adică, cum să vă explic eu vouă? Dacă simțiți că munciți mai mult decât este cazul pentru ceva, schimbați-vă. Adică doar la următorul lucru. Gândiți-vă că pentru cantitatea de muncă pe care voi o depuneți, da, alții au mai mulți bani. Da? Și trebuie să ziceți, păi atunci de ce să muncesc în plus? Că oricum pot lua mai mulți bani pentru ce fac în momentul ăsta. Da? Adică trebuie să începeți să vă valorificați. Și să nu, adică aveți un proiect, îl faceți cum scrie la contract sau cum ați hotărât, dar nu faceți în plus în septembrie, că nu aveți de unde. Dacă faceți în plus în septembrie, vor veni niște luni care vor avea nevoie de la voi, care vă vor solicita. Și de unde? Ioc. Nu e. Ca să nu uităm că și Saturn e în casa a doua banilor. Și vă arată, domne, trebuie să înveți să trăiești cu mai puțin. Pe moment te sperii. Cum adică? Nu mai duc acolo, nu mai fac aia, nu mai cumpăr. Nu înseamnă că nu o să-ți mai cumperi, nu înseamnă că nu o să-ți mai faci lucruri. Trebuie doar să înveți să valorezi banul altfel.
pentru că așa te valorezi și pe tine. O perioadă bună și pentru călătorii, la voi aș putea spune și pentru studiu și pentru, cum să vă spun, o să vă expuneți. O să aveți dorința să vă expuneți. Că e online, că e offline, vă veți expune mai mult în luna septembrie. Trecem iarăși iată la pești sau cei cu ascendentul în pești. Ce avem aici? Avem așa. Saturn e în continuare retrograd în semnul vostru. Vă ține pe loc. Totul se întâmplă încet, cu frustrări, cu chin. Da, e multă maturizare, călire emoțională. Jupiter, guvernatorul vostru, va începe să retrogradeze începând cu 4 septembrie, dar va retrograda în casa a treia, ceea ce înseamnă că vă priește, dacă e să mă întrebați pe mine, pentru că rezolvați chestiuni administrative, hârtii, documente, toate zonele astea se rezolvă. Bineînțeles cu chin, dar aveți șanse să le rezolvați, că poate așteptați de câteva luni să semnați ceva sau să faceți un contract, un dosar, înțelegeți la ce mă refer. După care, la ce ne uităm? Ne uităm la faptul că Mercur își oprește retrogradarea în casa 7, pe data de 15, când avem și o lună nouă în semnul vostru. Cumva relațional aici e o discuție cu partenerul, în urma căreia apar transformări în relația voastră. Poate decideți să mai luați o pauză, să vă mutați undeva, să ziceți, nu știu, trebuie să faceți planuri. Aveți nevoie de planuri cu partenerul. Nu faceți planuri fără să-l includeți, fără să vorbiți, fără să-l întrebați. Decizia voi o luați, da? Sau poate că e momentul să luați decizii legate de cuplu și o decizie luată cu celălalt. Pe moment, fiecare se va supăra pentru că trebuie să lăsăm de la noi, da? Discuțiile vor fi mai aprinse, ce-i drept, dar vor fi și sănătoase din punctul meu de vedere și chiar vă vor aduce soluții pe urmă. Aș putea spune că luna aceasta, septembrie, e de muncă, dar știți, este de muncă aceea în bine utilul cu plăcutul, mai ales că și Venus își oprește retrogradarea în casa a șasea. Cu siguranță veți găsi un proiect, cu siguranță veți găsi ceva în care să vă implicați foarte mult. Aș vrea totuși să fiți atenți și la sănătate, adică de la chestiunile cronice la chestiunile acute, de la tot felul de dureri, de la tot felul de senzații, de la tot felul de stări și nu știți ce se întâmplă, nu le lăsați de la sine, ci mergeți, căutați un specialist, căutați, nu știu, cineva căruia să-i spuneți toate simptomele voastre și să vă direcționeze, să vă recomande, te duci acolo, nu te duci acolo, nu te duci acolo, da? Și vedeți că există tendința asta, gândindu-mă în harta voastră, de a căuta și alte soluții, știți, nu doar din medicina clasică. Cu siguranță, toată lumea, mai multă lume face asta, nu doar voi, doar că vă rog ca în luna septembrie, până la a vă duce la chestiunile acestea care nu sunt clasice, medicina clasică, totuși să treceți până la un doctor și să vă spună, domnule, ai o vârstă, asta e din genetică, asta e moștenire, ai niște limite, că Saturn asta ți arată. Mai face și opoziția cu Mercur, iată, din casa 7-a, mai intră și soarele acolo, avem și o lună nouă, deci trebuie să vă dați seama de niște limite pe care le aveți și să le acceptați. Pentru că dacă nu le acceptați, o să vă faceți mult rău, mult, nici nu aveți habar cât de mult rău. Dar sper că totuși, cu Jupiter în casa 3-a, chiar dacă va fi retrograd, vă scoateți singur din tendința asta de a vă face rău. Să vă priască recomandările mele și să ne auzim cu bine data viitoare.